În ultima săptămână au fost înregistrate alte 136 de cazuri de rujeolă în 11 județe și în București. Potrivit datelor Centrului Național de Supraveghere și Control al Bolilor Transmisibile, îmbolnăvirile au fost înregistrate, printre altele, în Sălaj 51, Mehedinți 34 și Constanța 14. Astfel, numărul total de cazuri confirmate cu rujeolă în România raportate până vineri 31 mai a ajuns la 17.024, dintre care 64 de decese, iar 3 sunt din Constanța. Cele mai multe cazuri s-au înregistrat de la începutul epidemiei la copiii nevaccinați. Virusul care provoacă rujeolă este unul de tip ARN, strâns înrudit cu virusurile pestei bovine și al răpciugii canine. Perioada de incubație durează între 7 și 18 zile. Debutul bolii este brusc și virulent, cu febră ce poate depăși uneori 39 de grade. Alte simptome sunt secreții nazale apoase, strănut, lăcrimare abundentă, înroșirea ochilor, intoleranță la lumină și umflarea ploapei, dureri de gât, răgușeală și apariția pe piele a unor pete de diferite dimensiuni de culoare roșie. Un bolnav de rujeolă poate contamina până la 20 de persoane.